Să rezolvăm următoarea problemă. Se consideră paralelipipedul dreptunghic ABCD A', B', C', D', în care segmentele A'C și BC' sunt perpendiculare. În aceste condiții, se cere să arătăm că BC, C', B' e nici mai mult, nici mai puțin decât un pătrat. Interesantă concluzie. Să desenăm și segmentele. BC' ar fi acesta, iar A'C ar fi acesta. Bun. La o prima aruncare cu privirea, teorema celor trei perpendiculare pare să fie rezolvarea. În ipoteză avem segmentul A'C perpendicular pe o dreaptă din planul BCC'. Deci ne-ar trebui perpendiculara din A' pe acest plan. Păi, tocmai A', B' se întâmplă să fie această perpendiculară pe planul BCC'. Acum, prin C am avea nevoie de o paralelă la BC', dar ca să nu mai complicăm frumusețea asta de desen, să reformulăm în felul următor. A'C este perpendicular pe direcția lui BC'. Și astfel, teorema celor trei perpendiculare este pe deplin satisfăcută. Asta înseamnă că avem garanția faptului că și B'C este perpendiculară pe direcția lui BC' și până la urmă de ce nu chiar pe BC'. Ce am obținut? Am obținut că dreptunghiul BCC' B', fiindcă nu e așa, e față de paralelipiped dreptunghic, nu ne încurcăm, are și diagonalele perpendiculare. Prin urmare, singura lui șansă este să fie, ați ghicit, un pătrat. Și am ajuns unde trebuia să ajungem. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și data viitoare. Bye bye!